aici, bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul de YouTube VSB TV Pescuit. Astăzi, fiindcă încă suntem blocați la domiciliu, chiar și eu, chiar dacă aș putea să mă duc la pescuit, nu am unde să mă duc pentru că este prohibiție. În consecință, toate belțile private din jurul localității sunt și ele închise, tocmai pentru că nu se putea duce lumea la pescuit. Contează mai puțin. Astăzi vi-am pregătit un nou tutorial despre ce trebuie să aveți pentru a putea curăța o mulinetă, indiferent că este o mulinetă de casting sau de spinning. Eu în cazul acesta voi avea o mulinetă de casting. Este vorba de o Shimano Calcutta Conquest 51 DC. Este o mulinetă la care nu m-am uitat pe schiță, n-am desfăcut-o niciodată, nu știu ce și cum se desface. Tocmai pentru a putea ilustra că orice mulinetă se poate desface la fel în acest tutorial. Pentru acestea veți avea nevoie de următoarele. Cel mai important lucru este o cameră de filmat, un telefon de făcut poze, ceva cu care să documentați desfacerea mulinetei. Ați scos o piesă, pac, faceți o poză. Ați mai scos o piesă, pac, mai faceți o poză. Faceți din mai multe unghiuri în așa fel încât dacă vreți să reasamblați mulineta, să nu vă fie foarte greu. Benzină ușoară. Eu folosesc benzină Zippo. Pentru mine asta funcționează cel mai bine. Are un miros mai puțin neplăcut comparat cu alte tipuri de benzină ușoară. Șurubelnițe. Diverse capete. Puteți să aveți chiar și fixe. În cazul mulinetelor de casting, pentru mulinetele care au tamburul, care au unul din rulmenții de pe tambur, pe axul tamburului, o să aveți nevoie de o cheie similară sau de un patent special pentru a putea scoate pinul care ține blocat rulmentul pe axul tamburului. Bineînțeles, o cheiță. Aceasta este o cheiță standard, o cheiță care se cam găsește în toate cutiile de la mulinetele de casting de la Shimano. Ulei. Acesta este un ulei pentru mulinetele Bait Finesse. Este un ulei cu o viscozitate redusă care se găsește în cutia de la Aldebaran Bait Finesse, dar la fel puteți să folosiți uleiul normal, clasic de la Shimano. O vazelină împrumutată. Împrumutată pentru că efectiv nu găsesc vazelina pe care o folosesc în mod normal. Eu folosesc de obicei o vazelină Boca Bearings. Asta o folosesc doar pentru angrenaje. Un ulei mai viscos. Acesta este pentru a înmuia rulmenții din interiorul mulinetei în acest ulei, tocmai pentru a rămâne lubrifiați o perioadă cât mai îndelungată de timp. Dacă este nevoie, eu am și o grămadă de rulmenți de rezervă. La mulinetele de casting de la Shimano sunt 2-3 mărimi care sunt cam aceleași pe tot spectrul de mulinete de casting, așa că nu mi-a fost foarte greu să-mi iau câțiva rulmenți de rezervă. Un sul de hârtie pe care să vă desfășurați cu mulineta, să puneți la scurs angrenajele. Un recipient în care să băgați benzină ușoară. Eu am folosit în cazul ăsta o cutiuță de la gume de mestecat, Orbit, nu-i reclamă. Nu prea mănânc așa multă gumă de mestecat. Încă un recipient, poate fi tot de la Orbit, asta am avut eu prin atelier, pentru ulei, în așa fel încât să scufundați rulmenții în ulei. În unele situații s-ar putea să mai aveți nevoie și de un clește, un patent micuț pentru anumiți pini sau chestii care blochează pe acolo accesul. Un fel de scobitoare de la dentist pe care o folosesc pentru a îndepărta siguranțele de oțel. Și cam atât. Dar, repet, cel mai important lucru este telefonul sau o chestie cu care să vă filmați ca să aveți toate cadrele cu mulineta și să documentați practic toată desfacerea mulinetei. Nu contează că e mulinetă de casting sau de spinning. Eu astăzi voi desface o mulinetă de casting. Efectiv nu are nicio relevanță
Dacă desfac una de spinning sau de casting, procesul este același și vă puteți baza pe documentarea pe care vă faceți cu telefonul făcând poze. Dacă nu faceți treaba asta, vă asigur că vă va fi mult mai complicat să reasamblați mulineta, chiar și cu schemă, dacă nu ați mai făcut acest lucru. Haideți să trecem la desfăcutul mulinetei în sine. O să apropiu cadrul de masa de lucru și haideți să vedem cum procedez. Începem cu manivela. Este o mulinetă de casting, dar contează mai puțin. Nu uitați să faceți poză. Eu aici am și filmarea, deci mă ajută și mai mult. Poză la manivelă. Din mai multe unghiuri. Bun. Haideți să continuăm. Desfacem șurubul. Ignorați mâinile fabuloase. Încercați să le puneți totuși într-o ordine pe hârtie sau pe șervețel. Să aibă totuși o logică. La mulinetele de casting, șurubul acesta văd că este foarte strâns. Se deșurubează invers șuruburilor normale. Dacă doriți, puteți să desfaceți și knoburile de la manivelă, să curățați și acești rulmenți, nu este cazul. Atenție când scoateți steluța la mulinetele de casting, pentru că după aia este un arc, după care mai vine încă un șurub. Asta se poate desface cu mâna. Eu aici aș mai face o poză, ca să văd ordinea piulițelor. Eu știu cât de cât, dar mai bine fac o poză ca să vedeți și cum sunt, să ține minte și cum sunt dispuse. Deci, repet, cel mai important lucru atunci când desfaceți o mulinetă este să faceți poze după fiecare operațiune. Foarte important. Până aici am mers ca unsă treaba. Acum mă voi pune să desfac toate șuruburile acestea. Am poză cu carcasa mulinetei, deci pot să desfac liniștit. Eu încerc să le pun într-o ordine, în așa fel încât să știu care șurub de unde l-am luat. Deci ăsta ar fi de sus, pentru că unele sunt la unele mulinete, cu toate că exteriorul arată la fel la șuruburi. Așa cum am spus, puneți șuruburile într-o anumită ordine, pentru că uitați cum se vede și aici. Două sunt de o lungime, unul este mai lung. Eu le pun de obicei ca să țin minte, ca și cum aș ține mulineta în picioare. Adică dacă țin mulineta așa, am un șurub mare, șurubul de sus, stânga jos, dreapta jos. Așa. Și acum șurubul cel mare. În cazul de față. Nu uitați să faceți încă o poză. După care ne punem să scoatem pe rând toate elementele care trebuie curățate, separate între ele. Dacă vreți să nu vă încurce prea tare firul acesta, trebuie să-i puneți o bandă de jur împrejur, o bandă de hârtie. Pac. Nu mai țare firul pe aici pe masă. Exact ce vă spuneam. Aici are un pin pe care îl voi desface cu această cheiță. O recomandare foarte importantă la aceste mulinete de casting
este să vă uitați la ambele capete ale pinilor și totdeauna să împingeți din capătul mai subțire dacă este cazul. La această mulinetă nu este cazul, ambele capeți sunt de aceeași grosime și că pot să scop prin ce parte vreau eu pinul, dar la marea majoritate a mulinetelor din prezent, acel pin este asimetric, așa că aveți foarte mare grijă. În recipientul de la gume de mestecat voi turna benzină Zippo. Nici nu este nevoie de foarte multă, doar cât să acopere piesele pe care o să le băgăm înăuntru. Încep cu rulmentul de la tambur. Voi lăsa să se înmoaie puțin. Voi verifica apoi cum merge. Și acum trebuie să descoper cum se scoate rulmentul de aici. Am ajuns și la rulment, într-un final. Băgăm și acest rulment înăuntru. După cum vedeți, sunt rulmenți asimetrici. Inițial îi las doar pe aceștia să se înmoaie, să se dizolve uleiul de pe ele în benzină. De obicei, pentru a testa rulmenții, îi pun pe niște obiecte conice, în cazul acesta niște pensule, și învârt în gol să văd dacă agață. Dacă mai agață ceva, se învârte destul de liber. Oricum îl mai bag o dată în benzină, scot și pe celălalt. Cred că se și aude. Laturațiile astea ajută și să arunce din benzină în exterior, să arunce benzina afară, mai iese mizeria. Rulmenții aceștia sunt capsulați, dar văd că nu au probleme. Nici acesta nu pare să agațe. Mai lăsăm la muiat. Mai încercăm o dată. Perfect, se învârt perfect. Învârtim bine ca să iasă cât mai multă benzină și cât mai mult ulei din rulmenți. La uscat pe șervețel. Cum vedeți, imediat începe șervețelul să absoarbă din benzină. Facem aceeași chestie și cu celălalt rulment de la tambur. Punem și pe acesta la uscat. Și acum încep să bag angrenajele. Să bag angrenajul principal cu piesele de plastic și tot ce ține de axul principal. Nu agitați foarte tare pentru a nu strica ceva. Se vede și mizeria. Mai întind de aici o bucată de șervețel și le voi scoate pe rând. În acest caz mulineta nu a fost foarte murdară. O să mai bag o dată angrenajele, doar angrenajele în benzină. În schimb, dacă angrenajele sunt mai murdare decât aici, puteți să mai folosiți o periuță, să spălați mult mai bine
dacă este cazul, sau eu am și un Dremel. Am considerat că vă arăt metoda cea mai simplă de a face acest lucru, adică una pe care să poată face oricine cu uneltele din casă. Așa cum am zis, dacă vreți să curățați și mai bine, puteți să folosiți fie un Dremel cu perie din asta de păr natural, bineînțeles laturație mică, care să dați printre dinții angrenajelor. Durează puțin operațiunea. Există și pastă specială de curățat pentru așa ceva dacă se dorește, dar, repet, nu mi s-a părut că este un angrenaj foarte murdar, așa că las așa cum este, sau mai puteți folosi peria. Sau cine mai are, bineînțeles, cuvele acelea ultrasonice. Pentru că a rămas foarte multă mizerie, voi arunca benzina aceasta, voi curăța paharul ca să pot să curăț și rulmenții din mulinetă. Ștergem bine recipientul, bineînțeles, dacă am spălat, am curățat cât de cât. Punem benzină ușoară din nou, nu mai trebuie pus așa multă. Și scot și restul rulmenților din mulinetă. Nu uitați, dacă n-ați mai desfăcut mulinete, nu știți toate cotloanele, nu uitați să faceți poze indiferent câte șuruburi desfaceți. Rulmentul acesta nu-l curăț decât dacă este neapărat nevoie, în general. Rulmentul anti-reverse. Aici aveți foarte mare grijă când scoateți aceste siguranțe, pentru că s-ar putea să căutați destul de mult după ele. Am pățit-o, ar fi prima oară. Închid și ca rulmenții aceștia agit destul de bine. Și scot pe rând. Deci odată ce scot rulmenții aceștia mai mari, îi verific să nu agațe pe toți. Mă asigur că rulează bine, perfect, absolut toți rulmenții. Pun pe toți la uscat. Dacă nu rulează bine, îi mai băgați în benzină, îi scoateți și faceți procedura asta de mai multe ori până când vedeți că rulează bine. Nu uitați să-i lăsați să se usuce bine. Eu am să-i pun pe un calorifer și pe care vă arăt ce fac eu cu acești rulmenți. Până se usucă rulmenții, eu o să pregătesc aici un recipient cu ulei, care voi pune vreo 2-3 pompițe de ulei, unde voi băga rulmenții. Aceste 3 pompițe, că nu mai prea merge pompița, așa că voi pune ce este pe țeavă. Am pus un picuț de ulei. Bearing Soak zice la această soluție de la Boca Bearings, le am de mai de multă vreme, în care voi scufunda rulmenții. Vă recomand să lăsați câteva 10-20 de minute. Am luat rulmenții de pe calorifer și acum mai voi pune în recipientul cu ulei și îi las la înmuiat în acest ulei. Îi las vreo 10 minute. Bun, am lăsat rulmenții la înmuiat de mult, vreo 10-20 de minute am lăsat. Îi scot tot așa pe șervețel să se scurgă uleiul de pe ei, pe care mă pun să-i montez la loc.
În unele locuri mai pun și puțină vazelină. Nu uitați să puneți vazelină pe toate angrenajele, indiferent că acestea sunt de plastic sau de bronz. După ce aplicați puțin, învârtiți un picuț angrenajele ca să se îmbibe cât se poate de bine în ele. Haideți că s-au uscat și rulmenții de la tambur. În general, la acești rulmenți pun 1-2 picături de ulei. Mi-este destul de ușor să folosesc acest creion. Deci chiar o picătură cred că e suficientă. Mai învârtim ca să intre uleiul. Mai pun totuși o picătură. Haideți să tragem câteva concluzii referitor la ce am făcut astăzi, la episodul de astăzi, la cum se curăță o mulinetă sau cum curăț eu o mulinetă. Cel mai important lucru este ca după reasamblarea mulinetei, bineînțeles, să nu vă rămână nicio piesă, foarte important. Am fost un meșter bun astăzi și am reasamblat mulineta complet. Nu mi-a rămas nicio piesă pe masă. Cel mai important lucru de ținut minte din lecția de astăzi, din tutorialul de astăzi, este să filmați sau să faceți poze la procesul de desfacere. Faceți poze după fiecare piesă eliminată, scoasă, tocmai pentru a nu avea surprize că nu mai știți să reasamblați mulineta. Este valabil pentru orice mulinetă, că este ea de spinning, de casting, chiar nu contează. Vă ajută foarte mult când reasamblați mulineta. Chiar și eu, în unele situații, chiar dacă am desfăcut foarte multe mulinete la viața mea, am avut nevoie de poze pentru a nimeri ordinea pieselor, în special acolo unde sunt mai multe piese succesive, una după alta, te ajută foarte mult. Pentru curățatul rulmenților angrenajelor folosiți benzină ușoară, eu folosesc benzină ușoară de la Zippo. Vă recomand să vă separați rulmenții de la tambur sau rulmentul de la galet pentru cei care desfac mulinete de spinning, de angrenaje sau restul componentelor interne și restul rulmenților din mulinetă. Adică curățați separat. Rulmenții de viteză îi curățați separat
primii, preferabil, pentru că sunt cei mai puțin murdari și contaminează cel mai puțin benzina ușoară. După ce îi scoateți, îi lăsați la uscat, puneți angrenajele acestea, au cea mai multă mizerie, angrenajele, elemente de plastic și așa mai departe, îndepărtați mizeria de pe ele. În cazuri extreme o să aveți nevoie de o perie, poate un pic de săpun, apă cu săpun sau alte accesorii pentru a îndepărta mizeria care s-a acumulat în timp. Nu a fost cazul astăzi și în cele din urmă scoateți benzina, puneți rulmenții din interiorul mulinetei, curățați și pe aceștia. De obicei folosesc așa, ulei foarte fin pentru rulmenții de la tambur sau pentru rulmentul de la galet. Uleiul din cutie sau ulei, iau un ulei special, dar care este mai grosier și aderă la nivel molecular pe metal. Lăsați rulmenții din interiorul mulinetei să stea în acest ulei câteva minute, 10-20 de minute. Îi scoateți, îi puneți înapoi. În unele locuri puteți să mai adăugați și puțină vazelină. Iar pentru angrenaje, elementele de plastic, toate elementele care se mișcă, elementele cu dinți din interiorul mulinetei, folosiți vazelină. Cam așa procedez eu. În ceea ce privește discurile de frână, discurile de grafit sau de Carbon-Tex, în funcție de mulineta pe care o desfaceți, eu de obicei nu îi mai ung, prefer să îi las degresați. Mie personal așa mi se pare că funcționează cel mai bine. Cu siguranță vor fi alții care mă vor contrazice la acest lucru. Contează mai puțin, este o preferință personală. Ce să zic, așa fac eu. Fiecare este liber să facă cum dorește, nu impun nimănui nimic. Mai ales când vine vorba de curățatul mulinetei, care este o procedură care durează. Adică o mulinetă, când te pui să o cureți, poate să dureze, dacă nu faci lucrul acesta la nivel profesional, poate să dureze câteva ore. Dacă n-ai dexteritatea și îndemânarea necesară, un layout, cum să le aranjezi pe fiecare parte, atunci s-ar putea să dureze între o oră și 3-4 ore în cazurile extreme. Dacă v-a plăcut acest tutorial, nu uitați să dați un like, un subscribe, apăsați butonul de clopoțel pentru a fi ținuți la zi cu ultimele noutăți ale canalului, canalul VSB TV Pescuit. Aici Andrei Sava, țineți aproape, până la noi aventuri, noi tutoriale, să ne auzim cu bine!